să fac eu o șmecherie acum, vă rog să-mi dați cu hate. Deci și voi o știți. Mă bag aici pe creative. Dau aici așa și îmi pun armură de diamant. Uite așa. Și scot. Ce să mai pun? Mai pun de mâncare. Așa. Ăsta. Sabia din aceasta. Și una din aceasta. Așa, și cred că astea mi sunt de ajuns. Survival. Vă dă ce ușor. Decât să stai o săptămână sau 2 săptămâni să te faci full diamond. Mai ușor e așa. Știu, este foarte greu să găsești diamant, dar așa este mai ușor. Sincer, am puțin încredere în această mapă. Puțin răcit. Nu știu ce se întâmplă cu vocea mea. Dar să mă duc pe aici. Da, mergem pe aici. Da, mergem pe aici. Dacă cumva o să auziți ceva de lui, nu vă temeți, este focul. Eu stau chiar lângă foc. Lângă sobă, cum se spune la noi. Chiar să găsesc un loc să-mi fac o casă. Sau să mă pun direct în creativ să fac. Uite așa ăla fă frate meu. Da, e și frate meu. Să dați like la videoclip. Să vă abonați. Parcă mi-ai dus ciocolată. Da. Să mersi. Super. Să dați like și să vă abonați. Mai am încă un videoclip precedent, să dați like și acolo. Sperăm să găsim un sat odată. Ești frate meu? Ăla îți dă ăștia bostani. Știu. Cum îi spune? Dovleac. Dovleac. Ăsta e semn că o să găsim un sat. Am mai găsit și n-am găsit sat. Sper să fie ceva. Uite-l satul. Bă, bravo ție. Ți-am zis? Și vezi că am mai găsit un sat. Și nu a fost sat de ăsta cu villager, a fost sat de ăla cu villager zombie. Ai găsit tu vreodată de ăia? Da. Am plecat de la satul. Yes, nu pot să cred. Și eu am plecat, că sunt foarte fericit de unde sunt villagerii. Uite acolo. Este. Și da, fratele meu nu mai este aici, este cam la 1 metru de mine, am plecat să mănâncem, da. Super, aici avem și un iron golem. L-ați văzut? Uite un chest, 2 pâini. Armura nu mai trebuie pentru că mi-am făcut armura de diamond. Dar ce-ar vrea să-mi fac o casă aici, dar nu știu. Văd că acest sat este foarte bine dezvoltat. Ce în villager, da. Creeper-ul! Măga mi-aș piciorul. Nu l-am văzut acolo.
Aici ar trebui să găsesc cărți, nu? Uite. Nu pot să cred. 2 emeralde, o carte și 3 mere. Adică 4. Așa. Până dimineața o să decidem noi ce o să mai facem. Aici o să fie casa mea asta. Make villager. Și o să te dăm jos din pat, fraiere. Du-te de aici. Du-te de aici, că aici este casa mea. Da, dă-te jos. Gata. Super. Așa mă pun să mănânc. Să-mi pun aici un crafting table. Stați să mă pun în creativ, că nu prea am chef să fac atâtea chestii. Un crafting. Un chest. Un crafting, un chest. Ce să mai pun? Și un furnal. Asta mi-ajung. Uite așa. Uite așa. Și uite așa. Perfect. Așa, super. Am terminat. Ce să mai pun? Bag înapoi și să-mi pun un pickaxe. Nu, pickaxe caut eu. Și un pickaxe de iron. Un pickaxe de diamant. Vreau topoare. 1, 2, 3, 4. De mâncare avem. Așa, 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 așa. Super arme, așa, așa. Perfect. Deocamdată ne ajung, vreau să iau emeraldele, aveam. Vreau să mă duc afară. Așa. Să iau niște morcovi. Știam de ajung, nu vreau să le iau mult de mâncare lor. Să le iau niște cartofi sau ce sunt aici. Da, cartofi. Așa, am luat. Zicerul, vă rog să mă scuzați pentru că v-am luat atâta din mâncare. Așa, să mâncăm acum. Am uitat ce mai îmi trebuie, lemn. Duc să fac rost din niște lemn, dacă găsim în apropiere. Că e foarte departe lemnul, bă. Uite unde e. Dar o să mă duc până acolo. Uite așa, o să luăm și lemnul. Stați puțin. Și am și revenit, am luat 16 bucăți, păi nu mai știu unde e casa mea. E una mică, așa, nu e asta? Ba da, asta e casa mea. Asta e casa mea. Uite așa, am pus asta ca să recunosc.
aici și o să fac astea. Și am și revenit, am pus aici fain frumos, uite, să prăjesc cartofi sau să rumenesc, nu știu cum să spun, cred că se rumenesc. Cât timp avem de continuă? 34 de minute, mult brother. Să fac trade cu asta. Bă, sincer vreau. Așa. Mai vreau. Nu prea. Dar mersi oricum. 13 pâini, foarte bine. Ce să mai facem? Hai că mă duc să-mi fac o mină. Super acum. Fac o mină fix aici, unde e casa. Cum e casa aici, îmi fac o mină. Nu-i bine aici. Fac aici. Nu aici. Stai puțin. Fac aici. Deja am găsit cobblestone. Super dacă aș găsi și niște iron. Așa, o să sap pe aici. Sper să găsesc niște iron. Ah, super, cărbune. Aveam nevoie și de cărbune, mai fac niște torțe. Mergem aici în jos. Spăm aici în jos. Fain frumos. Super să găsim niște iron. Așa printre primele căutări. Nu cred că e așa de greu de găsit iron. Uite-l, iron. Super. Că aș găsi 5 bucăți sau 6. Fix 6 bucăți sau 5. Câte am? 5 bucăți, fix. E super. Pentru început e super această mină. Dacă cumva mă încurc, vă rog să mă scuzați pentru că sunt printre primele mele videoclipuri și am emoții. Cum bine știți, vă rog să scuzați sunetele de pe fundal la cea drăjbă. Vecinii mei tau lemne. Vă rog să-i scuzați, să ignorați. Mi-ajunge acest cobblestone. Mi-ajunge. Și o să plec și eu acasă. Băi, arată, du-te de aici, dracu.
Bine, boss. Nu am o idee. Așa. Da, mai vine la casa mea. Așa, super. Băi, eu cred că o să ne oprim aici cu videoclipurile, nu știu. Avem deja 40 de minute aproape de când filmăm. Căți! Acolo e pisica. Iron Golem-ul. De ce am omorât pe ăla? Mamă! L-a omorât acum. Că am scot, el n-are scot. Eu scot, fraiere. Poți să dai până la Bă, dar nu poate intra, o să atacă e primar. El. Știu. O să dai cât vrei, fraiere. Încă eu pot să-l bat. Câtă viață, mă. Pisica. Nu te plimbi. Uite-l. Dacă n-are curaj să vie în apă. Are curaj. N-are curaj. Asta chiar vrea bătaie, nu să mură acum. Nu dacă ești așa. Asta vrea bătaie. Am câte lovituri am dat acolo. Nu dacă ești tare. Hai, hai. E frică de apă. Dacă mi-e două. Două. Ce dragi. Și tu vii. Și tu vii. Și tu vii. Hai, hai, hai. N-am problemă. Vino, haide. Bătulă în gură că n-are așa să prindă. Haide, mă, dacă ești tare, bă, haide. Am început. Gata-i. Am omorât. Este, bă, bravo. Am spus eu că l-omor. Să respawneze altul, dar nu cred. Nu știu ce să fac. Am chinuit ceva cu el. Că nu-i sclav, că are putere multă. Are damage. Băiatul. Uite așa, super. S-au făcut și cartofii. Și bine, prieteni, o să ne oprim aici cu acest videoclip, că este foarte lung. Revenim altă dată. Pa, pa! Nu uitați să dați like, să vă abonați și să distribuiți acest video mai departe. Pa, pa! Pa, pa!